Deranjez? Ce aveți, mă, de râde? Avem și monumentul naturii. În persoană, nu, oricum. S-a supărat, bă. Da, băi. Ne foame. Du-te și azi în cotăria. Am, nu mă enerva, te rog frumos. Trebuie să fiu o nevastă model, să-mi aduci micul dejun la pat. Hai. În filme se întâmplă invers. Sunt, mă, filmele sunt filme, realitatea e realitatea. Hai, du-te, că nu-i nimeni pe jos. Nu mă enerva, te rog frumos, du-te și ia-mi ceva de mâncare. Băi, deci, a, ce mă dare burta. Stai, mă, ce-i căgat, căgat, căgat. Nu, se mișcă copilul. Hai, că mă duc eu. Stai, liniștită, da? Ce fac eu aici? Ce fac eu aici? Ce cauți tu aici? Ai venit să te dea la nevastă? Nu, nu-i treaba cu asta. Dar ești destul de bine, știam că ai fost la pușcărie. Și normal, bă, băiatule, care arăt bine. Am fost, bine ai zis. Dar tu ce arăți așa? Te-au dat ai afară de la fotbal de acolo? Îmi revin eu, s-a liniștit. Ce faceți petrecere? Afară. Nu vrei și tu să te distrezi puțin cu noi? Nu ai voie aici, înțelegi? Ce, bă, ce blondă frumoasă, bă, n-ai văzut ce calități are. Stai, mă, mamă, mă, să te admirăm și noi. Hai, mă, la mine, tu nu înțelegi? N-ai voie aici. Și tu ce cauți aici, stai, că? Da, stai, că ți-aduc eu, du-te în partea cealaltă, te rog frumos. Hai. Culcă-te, da? Afară. Hai că n-ai voie aici. Nu mai râde, e afară. Simona, faci foamea? Dacă ai dat afară bucătăria asta, ce să-ți fac? Auzi, dacă ți-e foame, du-te și ia-ți singură. Sau învață să gătești eventual, că o să fii mare gospodină. Da? Că pe tine de asta te-a ales tata. Că erai o mare gospodină, nu? E, hai, că te-ai vindecat. Nu, Dorina? Ești din nou obraznică, răutăcioasă, ești ok. Dar ce-ar trebui să-mi fie frică? Ți s-a dat procură să mă bați? Dacă ai idei de asta, îl chem pe Max. Pe cine chem tu? Pe Max? Bună dimineața, doamna Simona. Mâncăm și noi ceva? Noi doi? Trei. Țeposule. Prinde lumina. Iuliu, tu ești, mă? Ce-ai făcut, mă? Ți-au dat ăștia drum? Am fugit fraiere. Cum așa? M-a ajutat bossul. Ajutat bossul? Bă, tâmpitule, dacă pe tine te caută poliția, poliția poate să intre pe ușă din moment în moment aici. Ești nebun la cap? Poliția, mă? Ești omul lor, mă. Ce, mă? Ce, mă, ești nebun? N-am nicio treabă eu cu ei. Aha. Auzi? Nu crezi că ai, băi, o datorie așa de plătit? Stai, mă, așa, băi, stai un pic. Stai, mă, băi. Și acum ce ai, mă, de gând să mă împuști? Nu, fraiere. Oricum nu mai contezi. Și atunci ce vrei, mă, de la mine? Nimic. Stau aici, până se eliberează filiera care să mă scoată din țară. Auzi? Aș vrea o cafea. Și eventual dă un telefon. Ia-mă o gagică, că sunt super stresat. Și azi, mă, unde ai de gând să pleci? Mi-a dat șeful mulți bani. Cred că mă duc într-o țară unde mereu soare
multe femei. Ți-a dat șeful bani mulți, nu? Adică tu, după ce ai depus mărturie împotriva lui Varlam, el te răsplătește, îți dă și bani, te ajută să ieși din țară. Trezește-te, băi, te-a luat somnul. Lui Varlam e combinatorul, mă. Ce, mă? Ce-a auzit? Combinatorul e altul, mă. Și nu să-l găsească nici dracu. Unde pleci, mă? Vreo gaură întâmplă? Sau în frunte? Sau în ceafă? Ha? Stai jos! Ești Varlam, e nevinovat? Da. Ce faci? Ce faci? Lasă-l să sune, băi! Lasă-l jos. Ok, important. Lasă-l jos. Hai, Max, răspunde. Plecam încă. Unde, mă? Știu eu, în țările calde, undeva. Ți-am zis că aștept un semn. Fă-și tu cafea, mă. Fă o cafea. Și vorbește cu rudele tale să nu trecă pe aici. Alo. Da, șeful, da. Tot aici. Așteptă. Ok, aștept. Bate cineva, mă? Ce mai faci? Ce cauți, mă, aici? Am venit până la tine. Ce? De ce ești așa agitat? Nimic. Totul e perfect. Ce, mă? Ce s-a întâmplat? Nimic. Cine asta, mă? O vecină și a pierdut pisica. O vecină, da? Stai, mă, stai, mă, liniște. Stai jos lângă ea. Hai, repede. Stai, mă, că... De ce mă minți, mă? Crezi că nu știu pe asta? Ne urmărea tot timpul la sala de biliard. Nu cred, nu. Nu crezi, a? Nu crezi? Nu crezi că ne urmărea? Nu e mort, încă respiră. Trebuie să sun la secție. Sună mai repede și cheamă o ambulanță, ceva. Spune-i lui Olteanu că Varlam nu e el combinatorul. Alo? Alo, da. De aseară. A venit la mine și mi-a spus că mi s-a aranjat evadarea, tot, să plece din țară. Și a venit la mine că se credea în siguranță. Că și-a dat seama că noi doi colaborăm. Ăsta a avut complici. Între gardia, să știi. Și pe mine m-a mirat faptul că șeful ajută pe el să scape. Că doar ăsta a depus mărturie împotriva lui Varlam. Și atunci am realizat că nu e vorba de Varlam, că nu Varlam e combinatorul, altcineva e. Și totul a fost un scenariu. Ăsta a vrut să-și bată joc de noi, șeful ăsta. Iar eu atât de mult am vrut să-l prind pe Varlam, încât am acceptat orice dovezi. Uite, cireașa de pe tot, o bărturie mincinoasă. Mai bine zis, bomboana de pe colivă. Tot o clipă. Iuliu, m-auzi? Grigore Varlam face parte de rețea? Este implicat în traficul de droguri? Nu.
Nu e. Dar cine e? Cine e comandantul? Iuliu, cine e șeful? Spune. Iuliu. Iuliu, vorbește, Iuliu. Ce, ți s-a pus pata pe fotbalist, a? Și tocmai acum, când l-au dat afară. Te roade, a? Nițule, vezi de treaba ta. Ai fost o piază rea pentru mine și pentru Puf. Aoleu, dacă nu era idiotul la frat, o mierlea de mult. Tu ce cauți aici, mă? Tu ce te interesează, mă, Potin? Aoleu, o faci pe stăpână, a? Ai tu răbdarea să vezi ce pățești. Ce puteai să-mi faci? Vezi că am omorât-o numai devreme, ai grijă. Păi dă capul tău. Ce-ai făcut, mă? L-am omorât pe unul. Adică tu vrei să-mi duci pe școlie, să înțeleg. S-a întâmplat ceva? Da. Cel care a depus mărturie împotriva lui Varlam tocmai a murit. Dar nu înainte să spună că nu dânsul este combinator. Așa că papa este nevinovat. Hai să mergem. Un gardian a ajutat pe Iuliu să evadeze. Corupt. Rămâne să aflăm de cine. Iar lui Iuliu s-a promis ieșirea din țară. A venit la mine, a stat toată noaptea, m-a amenințat cu pistolul și pe urmă a venit Aida. Mai departe știți ce s-a întâmplat. Cine e Aida? O polițistă de la noi. Mărturia este decisivă, să știți. Pistolul s-a descărcat în încăierare, așa că Max stai liniștit, nu stai cu zi nimeni. Adică adevărul s-au aflat din cauza lui Max, nu? O să-ți mulțumesc, papa. Righe nevinovat, s-a dovedit că nu va fi eliberat. Curat. Aștept o semnătură scrisă de la pachet. Țin pădăchelnița asta mai bine de o săptămână și tot trebuie să mai stau. Am să vă cer despăgubiri pentru fiecare zi petrecut aici. Grig, te rog, nu te înfuria. Nu mă înfuri. Sunt calm. Îți faci de-am lua. Foarte bine. Fii atent. Polițistul. Gluma s-a terminat, începe război. Și ești total nepregătit. Ai un mare handicap. Ești prea pătimaș. Iartă-mă. Sunt puțin obosit.